Tap și distribuire, vă rog. O să încerc să pun un pic. Să mă sus. Vreau să spuneți dacă se vede. Am ceva. Deci vă aștept la să ascultați ceva prognoză pentru ianuarie. Dacă vă doriți să auziți, vă rog să rămâneți în live, distribuiți. De asemenea, dați tap-tap-uri. Da, o să modificăm asta aici, că e... Vreau să fixez ceva aici la live. Da. Și să, nu știu, să scriem ceva. Da, nu intrați, nu îmi cereți că nu vreau să... Bun, nu știu unde să mă... Nu prea... Vă rog să-mi spuneți dacă se aude foarte tare muzica în live. Și dacă rămâneți alături, vă rog să dați tap-tap și să... Bună seara, domnul Sorin. Da, deci am
Încerc să scriu aici ceva și eu pe ăsta, dar nu știu cum să fac. În fine, nu mai scriu nimic. Sau. În fine, nu știu, chiar timpul dacă stau. Bun. Am văzut că ați zis ceva de Venezuela. A început conflictul acolo la Venezuela. Deci astăzi avem lună plină în RAC. Este o lună puternică pentru că se află în domiciliu și de asemenea pentru că este în creștere, da, crește și este cum să spune, în apropierea lui Jupiter. Jupiter se află și el tot în RAC, deci intensifică și mai mult emoția. Dar amintiți-vă că v-am spus că la începutul anului Marte intra în Capricorn, deci odată cu când am intrat în noul an, Marte se afla și el acolo, dar asta a fost semnul când e Marte știți că este un malefic, înseamnă acțiune, înseamnă violență, înseamnă organizare, pentru că se află într-un semn de pământ, este în exaltare în zodia Capricorn, deci el are o putere maximă acolo. Deci, dacă mă uit pe 1 ianuarie, la ora 21 și 11 minute, da, deci Marte deja a intrat în Capricorn. Ce aveam noi aici? Aspecte. Bun, conjuncția cu Soarele se va face în curând, este Soarele la 11 grade, pardon, nu Marte, stați puțin că am luat un pic. Pardon, deci era Marte, îl aveam, Mercur era în Capricorn, Mercur a intrat în Capricorn, îmi cer scuze, am luat-o, da, deci el a intrat odată pe 1 ianuarie, da, în zodia Capricorn. Asta tot înseamnă o minte analitică, foarte bine pusă pe structuri, pe analiză, pe organizare și zgârcită la comunicare, la mesaje, zgârcită în a lua decizii. Da, deciziile sunt foarte bine organizate, foarte bine, da, deși destul de secretoase pe o parte, pentru că Marte în Capricorn nu vorbește foarte mult. Lui îi place foarte mult să țină secrete, da? Este foarte profund, să spunem așa. Și Mercur la fel, da, Mercur în Capricorn. Astăzi, nu știu dacă v-ați aminte, am spus că se îngroașe treaba pe 3 ianuarie, când vom avea lună plină. Bun, hai să ne uităm astăzi. Chiron a intrat și el pe 2 din Berbec, din retrogradare a intrat în mers normal, e la gradul 22,35 de minute. Chiron reprezintă, deci acționează deci lucrează în Capricorn, în zodia Berbec, lucrează pe ceea ce sunt eu, ce trebuie să fac, cu ce mă identific și întreabă și ajută nativul spre, cum să spun, caută să se vindece de tot felul de frici, lipsa de curaj, exact ceea ce are Capricorn, ce are Berbecul. Asta se întâmplă când Chiron este aici, deci îi diminuează calitățile Berbecului și se transformă totul aiurea acolo, deci totul unde este luptătorul, soldatul și cel care ia inițiativă, totul devine într-o formă din asta de
retragere mai mult, da? Deci Chiron se află încă aici, pentru România se află pe casa 10-a, deci rana sufletului românilor încă este deschisă, nu știm cine suntem, nu știm cine este președintele, da? Pentru că se află pe casa 10-a. Cine ne conduce? Dar e încă un semn de întrebare în zona aceea, pentru că, deci da, știți și voi din media că lucrurile chiar așa stau pe o formă, da? Deci au ajuns, sunt aceste tensiuni care sunt în media, discuții și semne de întrebare, deci Chiron ne arată lucrul ăsta și ne arată, deci astrele ne arată lucrul acesta. Luna plină în Rac de astăzi este la gradul 13, deci luna când este plină se fac opozițiile, da? Luna este în Rac, Soarele este în Capricorn și sunt în opoziție. La gradul 21 avem pe Jupiter în retrogradare, deci v-am zis, Jupiter se ocupă de justiție, se ocupă de dreptate, se ocupă de emoții și zodia Rac este și el în exaltare, deci este în foarte mult intensificat emoția în zona casei, familiei, rădăcini, țară. Fiind când se face opoziția aceasta, deci se ajunge la un cutremur, la o emoție puternică, da? Pentru că Soarele fiind într-o zodie de pământ, da, în opoziție, Marte este acolo și el la gradul 14, Venus, Mercur, deci toate 4 planetele sunt în opoziție cu planetele astea două în Rac. Deci asta înseamnă că sunt unii vor ceva, alții vor altceva, da? Și există da, această și completare pe o parte, dar pe o parte deci completare, de ce spun completare? Pentru că planetele din Capricorn sunt organizate și caută să organizeze și să țină în frâu emoțiile din zona familiei, casei, rădăcini și de ceea ce face Jupiter și cum îi spune, Luna. Deci cumva sunt în, da, ce vrea populația mai înseamnă Luna, Racul înseamnă tot populația, e ascendentul României, dacă vă aduceți aminte. Deci astea sunt lucruri care sunt cumva pe o parte fierbe, da, unde este Luna și ascendentul, familia, populația României, iar pe partea asta la altă, ăștia care sunt în Capricorn, reprezintă Capricornul pentru noi o parte din zodie, din asta chiar de la gradul 13 pe aici, reprezintă cei care ne conduc pe noi ca parteneriate. Deci ceea ce înseamnă parteneriatele României. Bun. Deci ăsta ar fi aspectul de astăzi. Deci unii se organizează foarte mult, planetele din Capricorn asta fac acum, deci imaginați-vă că ceilalți parteneriatii României organizează ceva pentru populație. Populația, cum au fost și restricțiile acestea, taxele, v-am anunțat că vor fi aceste taxe. Bine, nu era ceva nou, dar se vede și în hartă, da? Cum să spune. Și mai bine, cum să spun, se vor simți efectele acestor restricții. Dar m-am zis tot ce înseamnă când este în Capricorn. Capricornul asta face el, trasează scheme pe ani, pe distanțe lungi și organizează, structurează anumite zone. Da? Dacă ar fi să ne gândim, Capricornul mai reprezintă, da, deci autorități, da, autorități,
Venus înseamnă bani, este și el acolo, deci strângerea la buzunar, cum se spune. Marte fiind cu soarele în Capricorn, asta ne dă de înțeles că ar putea să fie și organizări de anumite grupări. Dar mai degrabă în zona asta de lideranță, nu în zona de grupuri mari, dar în zona de militari sau ceva, deocamdată, da? Deci acum e ca și cum liderii se întâlnesc și intră într-o formă de organizare, se organizează între ei, da? Sau organizează și partea asta noastră a României, da? Pentru că sunt acolo pe casa 7, casa relațiilor parteneriale, da? Parteneri de afaceri pot fi parteneri, ce știu, oameni din ăștia care sunt în gestionează foarte multe lucruri care sunt în România, da? Bun. Deci asta ar fi destinul încă știți că l-avem încă în zodia Pești, e la gradul 12. 12 Pești, Saturn și Neptun sunt încă în zodia Pești. Nu am ieșit de aici deci este să spunem aici o restanță, că încă sunt pe casa 12-a sau ultima zodie a zodiacului. Ciclul acesta este spre scurgere, spre sfârșit, dar nu s-a încheiat încă, deci erau ceva conflicte, ceva de terminat acolo. Văd că și Saturn cu Neptun face trigonul acesta cu Jupiter retrograd, deci aici se reia anumite discuții, negocieri. Da, e vorba și de pedepse. Jupiter este, v-am zis că se ocupă cu justiția, iar Saturn e autoritatea, deci este în trigon. Neptun este acolo aproape, deci asta înseamnă că sunt lucruri destul de ascunse și neincerte, dar nu arată ce face, da? Pe altă parte, Neptun are și un rol de dizolvare a anumitor situații, da? Adică va dizolva sau va termina, va sfârși ceea ce a fost un ciclu destul de mare, da? Da, pentru că se termină în ultima casă a zodiacului. Amândouă sunt 1 gradul 26, gradul 29, deci Neptun e pe un grad anaretic. Da, deci e puternic, să zicem așa, este să face o dizolvare, o încheiere, o sfârșire de credite destul de mari. Deci aici este focarul în zodia Pești, iar susținerea se face prin 2 sextile, adică să susține Pluto din Vărsător și Pluto care aduce transformare și reorganizare grupuri sociale și Uranus care se află și el în Taur, în retrogradare este Uranus. El este guvernatorul Vărsătorului, deci se va ocupa și de încheierea unor tratative care țin de grupări, dar care are în vedere teritorii. Deci Saturn ăsta, zodia Taur, se ocupă de teritorii și de monezi, de bani. Deci știu că și Bulgaria a intrat la euro. Bună seara, Ovidiu. Vă rog să dați și voi tap-tap. Inimă de membru, distribuire, că altfel 2 persoane, nu știu dacă... Păcat că am destul de multe informații, știți, ca să putem să... Deci Uranus, da, deci este aici în Taur, că el trebuie să-și încheie și el ultimile, cum să spun eu, croieli de teritorii, că asta el face, el încearcă să miște granițele, da? E retrograd, deci undeva, cândva s-a discutat aceste lucruri și nu s-au obținut. Acum el
vine și continuă să lucreze, să modifice granițele, dar nu înseamnă că rămâne bătut în cuie. Ce a stabilit anul trecut sau ultimii 7 ani, nu înseamnă că nu se pot schimba. Deci astea se pot schimba. Pentru să se refacă de o altă formă, n-am nicio problemă. Adică dacă e retrograd, el începe să meargă pe urmele pe unde a fost și să croiască din nou granițe, hărți sau cum să le numesc. Bun, asta este acum pe 3. Da, astăzi este full moon în Capricorn. Pe 6. Pe 6 ianuarie se va face iarăși un aspect pe harta tranzitelor. Soarele va face conjuncție cu Venus la gradul 16 în Capricorn. Deci tot în Capricorn, planetele rămân aici grupate în zodia Capricorn. Asta este, se creează și opoziția cu Jupiter. Deci aici e vorba tot de bani, de Venus, asta înseamnă bani, ceea ce plăcerile noastre, ce alegem să facem, ce alegem să distracții sau mai știu ce, chestii de genul ăsta. În conjuncție, Marte e cu Soarele. Când e cu Soarele, asta și intensifică și mai mult. Venus nu se simte bine în Capricorn, ea nu poate să aibă plăcerile pe care și le dorește. Deci va continua să aibă... Deci cum se comportă Venus aici? E cam trist așa, nu? Deci fără haine luxoase, fără lucruri deosebite. E practică, ea oferă și face daruri numai prin practice demonstrate. De exemplu, nu vine cu un buchet de flori, va veni cu un ghivece, adică se gândește ca floarea să rămână în continuare, da? Și să aibă continuitate. Da? Vrea să aducă în planul material, adică ceva și să aibă ca un rezultat pe lungă durată. Da? Adică floarea aceea să mai facă și alte flori și așa mai departe. Da? Deci cu Soarele, deci este benefic această conjuncție, ambele planete, adică benefic în ce sens? În acea nuanță a Capricornului, da? Deci nu cum este Balanța sau Taurul, deci în acea nuanță, deci înseamnă restricție, înseamnă organizare a finanțelor. Probabil cei care plătiți taxe sau faceți acum lucrurile acestea, strângeți punga ca să puteți să plătiți, da? Vă organizați finanțele. În opoziție, deci asta influențează foarte mult zona familiei, în opoziție cu Jupiter în Rac, da? Și opoziția asta, v-am zis, e vorba și de justiție, cum v-am zis, poate să aducă pedepse și chestii de genul ăsta cu zona finanțelor, de exemplu, dar opoziția, ea mai poate face și o chestie, în sensul de psihologic, ea încearcă să, deci planetele din Capricorn închide gura familiilor, cu alte cuvinte, și oprește emoția, adică caută să o controleze, să nu o lase să se expandeze, da? Bun. Acest Jupiter, luna este, sau mai bine zis va fi, pe data de 6, va fi în zodia Leu. Aici face quadratură cu Uranus în Capricorn. Deci aici luna poate fi în zodia Leu, poate fi vorba de lideri, zodia Leu, da? Care să
nu știu, să fie obligat să fugă, să plece, da, auzim că se întâmplă lucruri în Venezuela, e posibil să auzim și de chestii de genul ăsta. De ce luna mai reprezintă și imobil, domiciliu, casă, da? Și în quadratură cu Uranus poate aduce o situație tensionantă între cele două, adică să oblige schimbare de domiciliu, plecare sau părăsire, da? Cum prin leu, pentru că leu înseamnă lider, da? Deci asta. Sau poate fi, de exemplu, lucruri, da, la nivel de populație, care nu sunt luate, nu știu, sunt tulburătoare, da, pentru familii, pentru... Da, Uranus asta face. Din păcate, el distruge, nu este un distrugător. Acum este probabil la ultima lui întâlnire la gradul acesta cu luna, da? Deci este ultima quadratură. Aici trebuie să ia intră într-un ciclu într-o mai multe etape. Acum este în quadratură, mai târziu, când ajunge în Scorpion, va face trigon, adică canalizează deja informația și o îndreaptă spre, da, o distribuie cumva mai bine, da? Pentru că este un aspect pozitiv. Pe urmă, următoarele, da, în opoziție, mai târziu, când ajunge la un grad mai încolo, Scorpion face o poziție în Taur, prima oară intră într-o zodie, într-un aspect pozitiv, că este la la 27 grade în Taur, deci asta înseamnă că se schimbă și se modifică încet energia, da? Deci asta este pe 6. Nu știu dacă vreți să mai registrați, să aveți amintire, să vă dați. Ar fi bine. 6, pe data de 6 și pe 8, Venus va face conjuncție cu Marte. De aici, deci aspectul este nu știu, aspectul ăsta, conjuncția, m-a zis el, în ea și împrumută caractere de la o planetă la alta. Deci Marte înseamnă acțiune, masculinitate, Venus feminitate, în cazul acesta, și poate, de exemplu, poate fi tensiuni la nivel de decizii, nu știu, între sexe sau între parteneri. Poate fi vorba și de chestii de genul ăsta cu lupta așa pentru putere, pentru, ce știu eu, Venus, v-am zis, ea vrea să fie liberă, ea vrea să controleze banii, iar Marte în Capricorn vrea să fie organizată toată treaba și nu-i convine, adică trebuie să fie acolo tot felul de dispute și de... sau ambele aproape că devin aceeași energie și se creează o formă din asta de gestionare a situației financiare sau a acțiunilor. Adică renunțăm la ceva să facem altceva sau nu știu. Da, deci nu vorbesc la lucruri la nivel personal, când e vorba de dragoste, de iubire, de, nu știu, să fie o dragoste din asta mai cu năbădăi, cu sexualitate din asta, cu, da, mai cu o palmă, mai cu nu știu ce, da, deci sunt lucruri mai, e vorba de, da, deci la nivel mondan vorbim. Deci astăzi, pe data de 8 ianuarie, toate planetele acestea vor fi, da, deci în Capricorn. Aici vom avea un trigon între nodul sud, Fecioară, cu luna în conjuncție cu nodul sud, Venus și Marte.
Dar și, adică influențează aproape toate planetele astea care sunt în Capricorn. Deci asta înseamnă și mai multă organizare și mai mult pragmatism. Și chiar cu niște, influențează foarte bine luna, familiile, dar luna este în Fecioară, banii, sănătatea, poate însemna de asemenea, ce știu, aici se pot organiza de o formă la nivel personal, să zicem așa, nativii să meargă spre o zonă din asta foarte bine de diete, de lucruri de canalizarea energiilor pentru a reconstrui ceva vis-a-vis de sănătate, de a să facă ceva care să-i programe, da, de sport, de exemplu Marte poate fi foarte bun și la sport, cheltuieli, bineînțeles, Venus v-am spus că se ocupă cu asta. Da, Mercur încă este în urmă, la 9, gradul 9 în Capricorn, deci el încă nu are niciun aspect, dar va avea în curând, da, deci el se ocupă cu semnarea de contract. Jupiter văd că face și el pe data de 8, începe să creeze trigonul ăsta dintre Saturn, Neptun și da, deci din zodiile de pești, din zodia pești. Este foarte bună, adică se înțeleg foarte bine cele două zodii, ambele sunt de zodie de apă. Deci canalizarea emoțiilor, descoperirea adevărului, dizolvarea anumitor situații, încheieri de ciclu și tot felul de, da, deci Neptun asta face, gradul 29, în trigon cu Jupiter retrograd. Aici poate fi, să știți, că și pedepse, pentru că Jupiter, v-am zis, se ocupă cu justiția, Saturn este autoritatea, Neptun, deci se pot ajunge și la niște concluzii în ceea ce privește pedepsirea anumitor, nu știu, poate fi peștii ăștia, v-am zis că ei se ocupă cu servicii, se ocupă cu religia, cu lucrurile ascunse, să spunem așa, ăștia care au făcut tot felul de furturi, dacă ar fi să ne gândim, și cu toate că furturile nu prea sunt, adică nu prea îl văd Jupiter, adică peștii se ocupă și ceva de asta, dar mai degrabă de o formă duplicitară și pentru România este pe casa noua, deci este vorba de străinătate, nu știu, anumite decizii în ceea ce privește populația României sau granițe. Să vă spun că poate fi și granițe, pentru că racul reprezintă casa, v-am zis, e pe ascendent, deci limita ascendentul înseamnă corpul fizic, corpul și poate influența și zona aceea, să zicem așa. Să se dizolve anumite decizii sau să se revadă anumite decizii, v-am zis tot, pentru că astea două vin din Jupiter retrograd, adică merge și construiește o formă de justiție nouă, adică care a fost determinată cândva, dar nu a fost cum trebuie, o corectează, iar Saturn și Neptun, ele știți că erau în retrogradare și au mers cumva, au venit, da, deci au intrat, mers normal, dar tot pe drumul acela retrograd este, da, deci este în... Și astea fac sextil cu Uranus, da, cum a zis, teritorii și monezi, și cu Marte. Bun, deci asta e pe data de 8 ianuarie.
Uh, 9 ianuarie intră și Soarele în conjuncție cu Marte. Deci aici deja se activează în zodia Capricorn zona asta masculină, bărbați, tot felul de lideri. Ce știu eu, vor avea o atitudine cumva mai masculinizată, așa, mai puternică, mai organizată, mai strictă în acțiunii, da? Acțiunile Marte, cum zis, este acțiunea. Bun. Să deschidem și harta asta, după 9, să vedem cum arată, da? Deci, aici e și mai puternică opoziția dintre Jupiter, Marte, Soarele și Venus, toate sunt conjuncte și în opoziție cu Jupiter. Și chiar să vă arăt și harta, dacă puteți să vedeți. Da, deci aici sunt toate la gradul 19, da? Soarele, Marte, Venus, Mercur, Fortuna intră și în zodia asta Capricorn și este o poziție aici cu Jupiter în Rac. Da? Da, și aici avem și un aspect de un aspect din asta cu Luna, face quadratură cu Mercur. Luna este în zodia Balanță cu Mercur, da, deci Mercur în Capricorn. Deci aici e vorba de reglarea unor contracte, ajustarea anumitor decizii vis-a-vis de contracte. Da, Mercur asta înseamnă contractele, Balanța înseamnă parteneriate, Luna înseamnă ceea ce privește țara, populația, deci noi Balanța o avem pe casa 4-a. Vă amintesc că eu fac harta din 1866, la 13 iulie, nu este o hartă pe care astrologii o folosesc de obicei, deci eu i-am luat harta aceea, prima hartă de formare a poporului român și de prima oară când a primit denumirea de România, da? Deci nu mă interesează hărțile astea care le fac ei. Eu așa consider că mai corect, da? Dar în fiecare face cum știe până la urmă. Bun. Deci aspectul asta va fi pe data de 9 ianuarie, pentru că toate aceste planete vor deveni una și aceeași, adică vor absolut banii și bărbați și femei, Soare, toate foarte bine se organizează. Începe o organizare foarte, foarte mare. Este probabil pot fi discuții foarte mari, nu știu, împărțiri ceva, deci quadratura aia cu Luna din Balanță, pot fi lucruri discutabile în zona asta de teritorii. Da, deci... Bun. Adică nu vreau să vă duceți în zona aia de preocupare. Discuțiile sunt discuții. V-am zis că eu aștept ca România să-și mărească granițele, să schimbe granițele anul de când Jupiter a intrat în Rac. În prima parte a lui Jupiter, în prima parte a anului de când a intrat Jupiter în Rac, el a fost foarte tensionat de Saturn, din zodia Pești, și nici Uranus nu l-a lăsat, adică să facă și să regleze cum își dorea el. Acum el este mai puternic, da, este în retrogradare, dar caută o dreptate, caută o realizare a unor lucruri juste, da, el întotdeauna caută adevărul, Jupiter, și
Da, încearcă să regleze asta. Bun. Urmează un alt aspect important. Pe data de 17 ianuarie, Venus va intra în Vărsător. Deci va fi pe cuspidă, pe data de 17 Venus intră în Vărsător. Vreau să vedem cum intră. El este foarte aproape de Pluto în Vărsător, deci nu, aici nu face conjuncție încă, pentru că Pluto știți că e lent, dar acum totuși face, rămâne în aspectul acesta de trigon cu Uranus și cu planetele din Pești, da? Deci este un trigon minor între zodiile astea. Deci asta ce este albastru aici. Bun, acum Venus, v-am zis, el are rolul acesta de se comportă în domiciliu în balanță și în taur, da? Deci el ia o față de mai degrabă în Vărsător, mai degrabă ca balanța, da? Pentru că sunt tot acele semne de aer, da? Și deci aici trebuie să fie mental, cum este balanța, trebuie să caute o formă de libertate anume, fiind aproape de Pluto și în zodia Vărsător, și de dorință, de cerere, de orientare către prietenii, prieteni. Deci asta înseamnă că se poate schimba tot felul de prietenii, da? Venus atins de Pluto, el vrea să schimbe ceva acolo, sau anumite direcții ale banilor, banii care au fost organizați în Capricorn, în Vărsător urmează să se distribuie spre grupuri, undeva începe să se împartă, prin prietenii, prin grupuri, cum e Pluto acolo, deci poate fi implicată și zona asta de militari. Da, Pluto, amintiți-vă că el face și chestia asta, da? Deci se ocupă și de armată pe o parte. Pentru noi românii va fi în continuare pe cuspida casei a 7-a, deci continuă să facă schimbări în zona asta de nu știu, ajustări cu afacerile, cu distribuirea banilor undeva în zona asta militară, poate fi, nu mai zic că pot fi și implicate femeile cumva aici, da? Să facă anumite transformări sau să facă, nu știu, să se dea bani sau să se plătească ceva, deci are legătură și cu Uranus din Taur, da? Uite, poate fi și pusă în discuție o idee sau ceva de genul cum banii, cu schimbare de bani, monezi sau bănci, să auzim ceva. Poate să fie și ceva cu fluxul ăsta de lichiditățile astea din bancă, banii, numerarul din bancă, lichid. Da, trigonul este, v-am zis, este destul de ciudat, pentru că pentru mine faptul când are legătură cu Neptun, să știți că se pot face și lucruri de genul pierdere de bani. Dispariție, da, Neptun el dizolvă, dispariție de bani. Abracadabra, pleacă într-o altă zonă necunoscută, nevăzută. Da, și de ce cred eu că se pot pierde bani și așa? Pentru că este pe ultimul grad din Pești, se va închide ciclul acela, se termină zodiacul și Neptun iese de acolo, deci totul rămâne dizolvat și dispărut, cum ar veni. Deci nu mai acum să aibă implicare, pentru că are legătură, v-am zis, și cu Uranus din Taur, Taur care înseamnă teritorii și asta, deci dacă va fi să fie, ce știu eu,
anumite plăți făcute pentru teritorii sau nu știu, îmi vine așa niște idei, dar poate nu e chiar pe acolo. Da? În orice caz, se organizează foarte bine o situație de încheiere, da? Toate planetele din Capricorn asta fac. Și Venus își bagă capul, el deja începe să aducă transformarea aceea. Deci vă rog să mai dați și mie tap-tap-ul și distribuire ca să putem să mai creștem în live și inimă de membru, dacă altfel... Ce am uitat să vă mai spun de Lilith, că Lilith ea încă se află în zodia Săgetător. Știți foarte bine că zodia Săgetător este zodia care este guvernată de Jupiter și se ocupă cu justiția, Săgetătorul, cu justiția, cu armata, se ocupă cu drumurile la lungă distanță, se ocupă cu comunicarea asta, infrastructura între țări, da, pentru că e lungă distanță, da, cu călătoriile cu avionul, educație, cercetare, străinătate, da? Aici este foarte periculos pe o parte Lilith. Lilith este o energie negativă, e un punct matematic care se identifică acolo o zonă cu problemă, da? Pe harta natală, pe harta tranzitelor. Deci Lilith poate să vă aducă, eu chiar am avut și în familie deja 2 cazuri de accidente. Nu a fost puternic, deocamdată nu e puternic, e la gradul 3, deci vine puternic din Scorpion, iritare și, da, deci asta puteți să aveți, să nu fiți contaminați, cumva să veniți cu o stare din asta nasoală și să loviți sau să... Deci nu e puternic deocamdată, poate fi mici, da, șterpeliri la mașină, la ce știu eu, sau să poate fi și niște taxe neplătite, justiția, da, Jupiter, străinii, conflicte cu străinii, în fine, sunt lucruri care trebuie să le băgați de seamă, căutați și voi la zodia Săgetător ce înseamnă Lilith, ca să aveți mai multă idee, da? Da, deci domnul Ovidiu, să știți că nu fac acum astrograme, facem niște prognoze pentru ianuarie, da, ca să fiți informați. Bun, la noi, dacă ar fi să ne gândim, pentru noi este între Scorpion și Săgetător avem copii, zona tinerilor. Deci aici, nu știu, știți că ați urmărit ce s-a întâmplat în Elveția, că a fost accidentul la incendiul similar ca cel de la Colectiv. Ei, vedeți, uite, astea pot fi lucruri pentru tineri. Accidente și tot felul de chestii din astea periculoase, da? Zodia Săgetător este o zodie de foc, da? S-a și început, deci cum a început anul, chiar și aici în Danemarca a fost destul de... atenții, pompieri au venit când a fost cu artificiile și cu astea. Bun, domnul Ovidiu, da, tap-tap-uri, puteți să-mi dați și mie tap-tap-uri, inimă de membru și eu știu, nu știu, să vă pun ceva ca să mă aveți să-mi dați, dar mi zice la astea cadouri. Nu știu dacă pot să vă pun. Cufăr. Mulțumesc pentru inimă, Tatiana. Da. Și pun și eu aici. Dacă îi putea să pun, nu știu.
Cufăr de comori. Bun, deci am pus și un ăsta cufăr de comori ca să luați să-mi dați inimă de asta să fac obiectivul, da? Sau inimă de membru. Deci asta ar fi pe 17 ianuarie. 18 ianuarie, Mercur face conjuncție cu Marte. Deci aici aspectul acesta ne vorbește de anumite conflicte cu privire la decizii, la acte și hotărâri. Da, deci aici pot fi anumite tensiuni. Pe 20 martie, pe 18 martie vom avea lună nouă în Capricorn, la gradul 28 și 43 de minute. O să deschid și harta asta să o văd un pic. Da, deci aici deja mi este și mai clar. Da, pentru că luna nouă pentru România va semna anumite vești, anumite decizii deja hotărâte de către parteneriatele României, da? România, deci Capricornul și între Capricorn și Vărsători sunt ăștia, da, ceilalți parteneriatele, da? Clasa 7. Și ce să vă zic, aici eu așa văd trigonul acesta, o să și vă arăt cum se află. Vedeți, este un trigon destul de puternic între Uranus, v-am zis, reprezintă teritorii, granițe, banii și așa, și se leagă de zodiile din Capricorn, deci este, da, și de zodiile acestea din Pești. Deci ceea ce a fost lăsat în coadă de pește, acum de data asta se va concretiza și se va aduce în plan material anumite decizii. Deci luna nouă, da, luna și face conjuncție cu soarele, luna, deci asta e clar că vom avea un rezultat foarte clar cu privire la decizii luate pentru teritorii. Bănci, cum va fi, deci nu vreau ca să intrăm în polemică, să ne gândim. Da, pentru că voi că populația nu este, adică luna asta înseamnă și populație, pe o parte. Dar aici va fi bătut în cuie, cum să spune, decizia, nu se mai schimbă. Este în zodia Capricorn, se materializează, Capricorn are legătură cu concretul, da, cu planul material și el nu se schimbă, dar este foarte rigid pentru că asta înseamnă Capricorn. Bun, e Neptun acolo, e și Saturn. Astea poate avea și o nuanță, v-am zis, se dizolv, poate fi și o idee de dizolvare a ceva, de încheierea unui ciclu. Și Saturn reconstruire a unei noi direcții, dar de asemenea are și o nuanță de ascuns, da, și de lucruri clandestine. V-am zis, încă se află puternic în zodia Pești și Neptun, da, fiind în domiciliu, poate fi destul de ciudat acolo și ascuns, da, foarte. Lilith în Săgetător rămâne bun. Jupiter încă în retrogradare. Bun, acum să mergem la alt aspect. Asta ce v-am zis doar pe luna ianuarie. Bun. Pe 20 ianuarie Soarele va intra în Vărsător. Deci știm cam, vă rog să luați și astea și să-mi dați și mie inimă de membru și astea, da? Soarele va intra în Vărsător. Bun, deci nu numai Soarele, mai este și
Avem 3. Intră Soarele, Venus. Deci Venus deja era intrată în Vărsător, dar aici se apropie de Pluto și face conjuncție. Mercur în Vărsător. Deci aici activează destul de mult zona grupurilor, a oamenilor. E posibil ca să vedem grupări, organizări, oamenii să se organizeze de o altă formă și chiar să iasă în stradă. Da? Pentru că sunt, deci adică toate aceste 3 planete sunt atinse de Pluto și Pluto aduce un fel de tulburare, să spunem așa, de clocotire, să iasă, să facă ceva, da? Bun, astea, toate 3 planete, pentru România, să deschid și o hartă aici, reprezintă, v-am zis, parteneriatele. Iată că sunt toate aici pe casa 7-a. Da, grupate Vărsător și Capricorn. Și Luna, deci Luna deja e trecuse, că Luna merge, are o mișcare mult mai rapidă și prima va trece peste toate cele 3, adică se întâlnește cu Soarele, Pluto, Venus, da? Deci asta înseamnă că, da, e destul de multă mișcare, mai ales femeile. Văd asta, Luna înseamnă femei, Venus femei, grupuri, da. Și pe casa a 7-a parteneriatul României. Este un aspect care mie mi-arată, v-am zis, anumite decizii luate în privința teritoriilor și a finanțelor, banilor, schimbare de direcție a celor care vin și gestionează afacerile în România. Adică poate fi și o chestie din asta care să zică, mă, trebuie să facem, nu știu, mergem pe altă cale. Sau schimbăm anumite reguli, sau nu știu, e o chestie care aici se schimbă, da? Da. Mă gândesc că, nu știu, v-am zis, Chiron a intrat și el în Berbec. Asta deci 20 ianuarie. 21 ianuarie acum. Deci ne uităm la aspectele care sunt cele mai importante și are o anumită greutate, da? 21 ianuarie, Mercur intră și el în zodia Vărsător și face conjuncție cu Soarele. Deci după ce s-a întâlnit cu Marte, da, și aici a fost conflictul acela, da, pentru că Marte și Mercur e ideea aceea de stabilire a unor decizii, acțiuni, da? Marte înseamnă acțiune, Mercur înseamnă contract, semnare de contract. Deci aici a trecut peste Capricorn, peste Marte în Capricorn și ajunge în Vărsător. În Vărsător deja vine cu este un aspect care se numește în conjuncție cu Soarele, Casmini se numește, e un aspect puternic, da? Deci, cum se spune, luminarea și descoperirea acelor decizii, o parte, da? Sau poate să aducă și idei deosebite, dacă ne gândim la nativ sau ceva de genul ăsta, da? Și Venus este și ea aproape de Pluto, deci se fac schimbări și în privința asta banilor, v-am zis, monezi. De ce spun că are legătură și cu Uranus? V-am zis, el se ocupă cu asta și cu atât mai mult, adică Venus este planeta care guvernează pe Taur, iar guvernatorul Vărsătorului este tocmai acolo unde sunt planetele Venus și deci în Vărsător, deci se schimbă, cum ar veni, guvernatorii schimbă casele, zodiile, dar de fapt, da,
ele lucrează pentru schimbare întotdeauna și pentru evoluție. Vor să meargă din ce în ce mai în față, dar mai avansează spre schimbare. Da. Bun, acum încă se menține Jupiter în retrogradare, deci el lucrează spre descoperirea adevărului, restructurare, schimbare de legi, revizuirea anumitor legi. Vor fi atinși, ați văzut că au fost tot felul de întrebări cu privire la diplome, cu privire la profesorii, cum sunt, cu privire la... ați văzut că ministrul educației și-a dat, uite, dacă nu-mi dați tap-tap, păi ăștia o să mă pună să fac un nu știu ce puzzle acum. Da. Da, nu știu ce puzzle mă pune să fac. În fine, vă rog să mai dați tap-tap și să scrieți câte ceva, cât că puneți râsete sau ceva, numai să meargă chat-ul ăsta, să se vadă că are activitate live, da? Mulțumesc frumos! Deci asta face și asta, da? Jupiter în Lilith în Săgetător, cam ce face și Jupiter în Rac. Da? De ce ele se ocupă, numai că acolo e o energie mai, de exemplu, Lilithul din Săgetător, el este dubios, da? Pentru că este punctul acela negativ, care poate influența, de exemplu, pedepsele care s-au făcut, deci la diplome false, ministrul educației și-a dat demisia, iar poate fi o chestie care are legătură cu Lilith în Săgetător. V-am zis, accidente care faceți cu transportul și cu asta, cu străinătatea. Și Jupiter, el face legile, schimbă legile după o altă formă, deci are partea asta mai elevată, mai, da, și sub o formă, cum să spune, sub o formă din asta de redactare, da, Jupiter. El, deci nu este vorbărie, el trebuie să și facă, să redacteze legile respective. Da, în fine, în continuare. Noi știm că Jupiter este pe casa ascendentului României și el, deci aici scoate tot felul de emoții la suprafață ale populației, mai aduce și mai multă lumină, mai multă, cum să spune, deschidere de luminare sau cum să spune. Deci este benefic pe ascendent, da? Mărire de granițe, v-am spus, el se mai ocupă și cu, pentru România, mărire de granițe și sau emoții, foarte multe emoții puternice în zona asta a populației. Deci mie mi se pare că lucrurile vor fi în felul ăsta, dar nu știu, vedem. Deci asta ar fi deja pe la sfârșit 20 și cât, am zis, 21 ianuarie. Deci pe 21 ianuarie Soarele face conjuncție cu Mercur, deci se face o schimbare în ceea ce privește, adică de aici este stabilirea da, deciziei, legilor sau documente sau, da, iar Mercur, când este în Vărsător, face conjuncție cu Pluto. Odată ce ajunge și este atins de Pluto, el aduce clar schimbarea în zona aceasta, da? 23 ianuarie, Marte va intra și el în Vărsător. Toate planetele vor fi în zodia Vărsător. Deci eu nu știu, văd așa un cumul de planete, un stelium, care sunt toate pe casa ascendentului. Pentru România, deci o parte este Vărsător, v-am spus, o parte Capricorn, deci partea aceasta care este în zona parteneriatelor, casa 7, dar partea cealaltă, da, este pe casa 8-a, Vărsătorul. Sau casa 8 înseamnă taxe, pot fi
discuții și oamenii ieșiți în stradă din cauza la taxe. Deci asta când Marte, pe data de 23, când Marte intră în Vărsător. Da, și el este și 22-23, așa aproape. Da, uite, poate să fie și contracte din astea care să fie ceva cu militarii, da? Anumite înțelegeri sau ce știu eu. Pe urmă Marte în Vărsător pe data de 23, în conjuncție cu Pluto. Asta este destul de negativ, dacă sunt doi malefici care se întâlnesc. Soarele și el totuși așa în conjuncție cu Pluto. Sunt 3 planete pe data de 23 care se întâlnesc, fac un stelium din ăsta suprapus. Tot așa, deci are legătură cu parteneriatele României. Nu știu, vedem. Eu, părerea mea este că ce s-a început anul trecut, acum se va termina cumva și se va lua o decizie cu privire la teritorii. Tot ceea ce ne-a preocupat pe noi anul trecut, acum deja începe să aibă viața mai multă, să se pună în concret, în planul material, da? Și să îndrepte spre ceva anume, spre un viitor anume. 27 ianuarie, 26 ianuarie, Neptun. Ok. Pe 26 ianuarie, Neptun va intra în zodia Berbec. Și Marte intră în conjuncție cu Pluto în Vărsător. Mercur face conjuncție cu Venus. Deci 26, 27, 28. Ăsta este un moment karmic, puternic, pentru că Neptun părăsește zodia Capricorn și, zodia Pești, este pe cuspidă, da, la 0 grade, pe granița dintre zodii, da, și Neptun este deci Neptun este pe granița dintre două zodii și deci Neptun este incertitudinea, dizolvarea, despărțirea a două cicluri mari. Deci lasă Peștii, lasă trecutul în urmă și începe ceva în Berbec. Dar este, cum să spun, Neptun este cel care el vine cu neclaritate, adică neclaritate, nu că el nu știe ce face, el știe ce face, dar noi suntem debusolați, suntem cu capul în nori, cum să spune, suntem cumva într-o stare din asta, unii visează foarte mult, unii nu visează, adică realitatea și asta nu este văzută clar. Fiecare o interpretăm cum vrem și până la urmă tot ambii rămân deziluzionați, rămân dezamăgiți. Da? Și asta este din forma aceasta spirituală, să spunem așa, la o formă din asta psihologică. Dar dacă ar fi să ne gândim la decizii sau la schimbare de direcție, odată ce se depărtează, deci Saturn deja a intrat, da? Deci aici e ca și cum ceva s-a făcut în trecut și abia acum vine unda aceea de informație, de schimbare cu Neptun și adică îl simți așa ca și cum vezi că vine un nor deasupra și da, ajunge și începi să-l simți cumva, să-l vezi. Marte conjunct Pluto. Marte conjunct cu Pluto în Vărsător, odată cu Neptun, cu Mercur, deci eu aș zice și un fel de, Doamne să nu mi ia vorba pe dinainte, cum e clandestin și cum este, e ca și cum intră cineva pe furiș. Marte conjuncție cu Pluto sunt bărbați militari în zodia de Vărsător. Și deci intră sub o formă clandestină sau fac o schimbare sau se deplasează dintr-o parte într-alta. Deci sunt chestii de genul ăsta care Marte vine cu acțiune, cu violență, Pluto
vine cu schimbare, transformare, moarte. Știți că înseamnă și moarte, deci folosesc cuvintele astea, îmi pare rău, dar eu caut să fiu cât mai autentic în interpretare, da? Mercur conjunct cu Venus, asta înseamnă tot așa semnări de contracte, bani, învărsător. În ceea ce privește grupuri, oameni de afaceri, schimbări, da, și tot felul de... Da, deci ce s-a întâmplat și ce s-a stabilit anul trecut, după părerea mea, că anul ăsta deja ia o altă formă. Da? Sau dacă a rămas în codă de pește anul trecut, acum deja începe să intre în planul material, să stabilizeze într-o formă mai concretă, da? Deja se vede. Deci ultimul aspect este pe data de 99 ianuarie, când Mercur face conjuncție cu Venus. Deci foarte multe planete în Capricorn, în Vărsător. Pentru România înseamnă parteneriate. O să vă arăt și ultima hartă și rămânem până aici pentru luna ianuarie, ca să o vedeți cum arată, da? Asta este harta. Da, deci asta înseamnă toate strângerea asta de planete în zodia Vărsător. Deci asta v-am zis, este grupări și toate cele, da? Și trigonul acesta al schimbării nu este puternic format. De ce? Pentru că Uranus încă nu a ieșit din Taur, dar în curând va ieși și se va forma, da? Și ăștia aici. Că ăstea trebuie să ajungă la primele 3 grade, cum este Pluto. La primele 3 grade și Uranus trebuie. Atunci se face totul, se bate în cuie, da? Se stabilizează clar și nu se mai schimbă, da? Până atunci, dar asta mai durează puțin. Bun, deci ianuarie va fi ultima pentru mine, nu vreau nici să vă sperii sau așa, dar este un fel de, acum ai timp să-ți cumperi biletul pentru viitor. Da, deci ăsta este momentul, ianuarie. După ianuarie nu mai există cale de întoarcere. Fiecare după harta voastră natală puteți să vă identificați ascendentul și să vedeți unde se află Taurul, Berbecul și Vărsătorul, pentru că acolo se vor face schimbări și influențe puternice. Da? Prin zodiile acestea, prin planetele acestea, care sunt planete care influențează generații, da? Pe generație, pe o nouă societate, pe o nouă mentalitate, da? Sunt așa, colectivitate. Și se vor, în funcție de sectoarele vieții voastre, atunci acolo se vor face schimbările profunde, da? Adică se lucrează, sunt lente, dar sunt spre schimbare totală. Da? Ce a fost nu va mai fi. Deci asta a fost, cum îi spune, predicția mea pentru luna ianuarie. Dacă mă lăsați și pe mine să închid live-ul, ca să pot să rămân înregistrat și să pot să-l pun pe YouTube și eu, dacă nu vă deranjează, și revenim imediat, revin după o secundă după ce îl închid. Da, și vă aștept la întrebări sau mai știu discuții. Mulțumesc!